Pe la ce prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate le chivenisești, și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Unule ziditorule, fă odihnă, Doamne, și sufletelor adormiților robilor tăi. Peste tine nădejdea și-a pus spre păcătorule și ziditorule și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Pe tine zi și limane avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care la născunoscătoare de Dumnezeu nenuntită, ce aceștia credincioșilor mântuire. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, robilor tăi eroi căzuți pe toate câmpurile de luptă, din toate timpurile și din toate locurile, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miloiește! Doamne, miloiește! Doamne, se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru, să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care călca moarte și pe diavolul ale stăpașe dărui viață lumii tale. În sus, Doamne, sufletele adormiților robilor tăi eroi căzuți pe toate câmpurile de luptă, din toate timpurile și din toate locurile, îi așează în loc luminat, în locul verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală au săvârșit, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și de oameni iubitor, iartă-i Dumnezeu să ierte. Că nu este om să fie viu să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viață și cuvântul tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Tu ești învierea și viața și odihna robilor tăi, eroilor poporului nostru român, Hristoase Dumnezeul nostru. Iar noi mărire înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, ca Sfântului și Bunului de viață, Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mare este numele, mare este numele, mare este numele, ale cărei rugăciuni, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul al lui Dumnezeu, miluiește și ne mântuiește pre noi. Sfinte, odihnește Hristoase, sufletele adormiților robilor tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Într-o fericită adormire veșnică, odihnă, fă, Doamne, sufletelor adormiților robilor tăi eroi căzuți pe toate câmpurile de luptă, din toate timpurile și din toate locurile, și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire.
neam și din veac în veac și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Să ierte cu drepti să-i numele, iar pe noi să ne miluiască ca un bun de oameni iubitori. Amin. Dumnezeu să ierte și să trăiți cu bine. Ah, o puto bom. Da, era...